Guvernele de la Chișinău și București se vor întruni într-o ședință comună până la sfârșitul acestui an. Asta au convenit astăzi, într-o convorbire telefonică, șefii celor două executive, Pavel Filip și Viorica Dăncilă. Cei doi au discutat despre proiectele comune existente și posibilitățile de lansare a unor proiecte noi, în interesul cetățenilor ambelor state, se zice în comunicatul de presă venit de la guvernul nostru. Încă în timpul vizitei Viorica Dăncilă la Chișinău, care a avut loc la finele lui februarie, șefii celor două executive au vorbit despre organizarea unei ședințe comune. Aceasta va fi a patra ședință comună a guvernului României și guvernului nostru.